Bună, dragi prieteni! Bine ați venit la Miha în bucătărie! Pentru astăzi am din nou o mare surpriză pentru dumneavoastră, o rețetă nouă, din nou, pentru că n-am văzut pe internet prăjitura Antoaneta, ceea ce fac eu astăzi. Și trebuie să mă urmăriți cu mare atenție de la început și până la sfârșit pentru modul corect de preparare și pentru ingredientele pe care le voi scrie pe parcursul acestui film. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Acum încep prin a face cele 4 foi. Pentru început am pus o oală pe foc să se încălzească foarte bine, unde voi pune lapte la fiert. Să trecem la treabă. Pun jumătate din lapte să fiarbă, focul la moderat să fie. Acum în celălalt lapte voi pune zahărul în oala cu laptele. Puneți exact cât vreți de dulce. Voi mai adăuga coaja de la o lămâie peste lapte, coaja de la o portocală, un pliculeț din acela, o esență de vanilie, pun în oală, voi amesteca. Peste laptele rămas o să pun nucă de cocos și voi amesteca, voi lăsa să se umfle puțin această nucă de cocos. Amestec și las până fierbe laptele. Las să se înmoaie puțin cocosul. Laptele a început să fiarbă, să se încălzească destul de bine. Acum voi pune laptele și cocosul, amestec și adaug repede și 100 de grame de griș și amestec până când îmi rezultă o cremă groasă. Voi amesteca pentru a nu se prinde de fundul vasului. Dumneavoastră până atunci, abonați-vă cine dorește rețete culinare cu Miha pe YouTube pentru rețete foarte, foarte bune, zic eu, și cine dorește să intre în comunitatea miha.de pe Facebook este rugat să se scrie și acolo cu poze, cu mesaje, cu ce doriți dumneavoastră, cu rețete, ce ați făcut de la mine, ce n-ați făcut, cu rețetele dumneavoastră proprii. Mulțumesc frumos pentru susținere și este și gratuit. Grișul meu a fiert, așa trebuie să arate, să fie gros. Acum voi adăuga 100 de grame de unt la temperatura camerei, că oricum el se va topi. Deci îl voi topi în această cremă direct aici pe foc. Și amestec foarte bine untul cu crema. Miroase extraordinar această cremă. Și vă asigur că este un deliciu absolut. Crema mea este gata. Așa arată. Acum o voi goli crema într-un bol curat pentru a se răci la temperatura camerei. Crema mea este gata. O las la răcit. Și o să continui imediat și cu foile. O să acopăr cu o folie și o să o pun la rece. Acum voi face foile mele, cele 4 foi. Și într-o oală mai micuță o să pun zahăr. 120-150 de grame, puneți exact cât de dulce doriți. Voi adăuga 160 de grame de miere. Focul trebuie să fie așa la moderat, să nu fie nici prea tare, pentru a se topi acestea toate împreună. Voi adăuga 100 de grame de unt și le voi amesteca împreună până când obțin un caramel, deci o culoare aurie să fie. Dumneavoastră, până când fac eu această compoziție, apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce face Miha la ea în bucătărie, și anume prăjitura Antoaneta. Să vedeți cum se procedează. Dragii mei, compoziția mea s-a caramelizat. Arată așa, foarte bine, așa trebuie, o culoare arămie. Peste aceasta voi pune zeama de la jumătate de lămâie și bicarbonat de sodiu 15 grame. Pun peste zeama de lămâie și voi pune în oală. O torn aici și voi amesteca foarte bine. Amestec
până încorporez bine și zeama de lămâie cu bicarbonatul de sodiu. Am încorporat bine, voi turna această compoziție într-un bol curat. Voi lăsa să se răcească doar pentru câteva minute. După care voi continua rețeta. Deci așa arată doar o parte din compoziție pentru foi. Rămâneți aproape, revin imediat. Dragii mei, după câteva minute s-a răcit puțin. Peste asta voi pune ulei, apă minerală, lapte, 2 pachete de zahăr vanilat. Voi mai adăuga o linguriță de cacao și, bineînțeles, 2 ouă întregi, mărimea M. Voi amesteca foarte, foarte bine toate componentele. Aici am în jur de 700-750 de grame de făină. Voi adăuga pe rând să văd câtă făină am eu nevoie. Pun câte puțin și tot așa. Voi amesteca și voi pune, după care o să frământ pe masa de lucru. Până fac un aluat bun pentru întins foi. Mai adaug făină și tot așa. Până termin de făcut aluatul meu. Dacă mai este nevoie, mai adaug altă făină. Vă spun la sfârșit câtă făină am pus eu. Acum o să pun făină pe masă și o să răstorn această compoziție peste făină pe masa de lucru. Golesc compoziția aici, pe masă, peste făină, după care voi frământa pe masa de lucru. Este un aluat extrem, extrem de gustos. Încercați rețeta. Mai adaug făină. Acum frământ aluatul. Așa până îl formez. Ajutat de făină. După cum vedeți, aluatul se lucrează extrem de bine. Nu prezintă nicio problemă. Mai adaug puțină făină, mai trebuie încă puțină. În funcție de lichide, puneți făină exact cât este nevoie. În jur de 700 de grame, 720, 50, cam așa ceva. Nu mai mult deloc. Nu necesită mai multă făină. Aluatul meu este gata, așa arată. Extrem de moale și foarte puțin lipicios, deci este perfect. Acum îl voi împărți în 4 părți, pentru că avem nevoie de 4 foi. Pun puțină făină, ne ajutăm de făină, bineînțeles, pentru că este lipicios. De la miere. Prima dată îl împart în 2, după care încă o dată, tot așa în 2. Uitați aici ce frumos arată interiorul. Ce bun este acest aluat. Excelent. O să pun fiecare bucată deoparte și voi începe să întind prima foaie. Pun puțină făină pe ele. Cuptorul încins la 200 de grade. Și o să vă spun la mine în cât timp s-au copt foile. Acum cu sucitorul voi întinde prima foaie. Am pregătit și o tavă cu hârtie de copt și ne ajutăm, bineînțeles, de făină să nu se lipească de masă cumva, pentru că nu este nevoie. Acum aici am o tavă tapetată cu hârtie de copt. Cuptorul încins și întind prima foaie ajutată de făină și fac o foaie destul de subțire. După cum vedeți, aluatul se întinde, deci se lucrează foarte bine cu acest aluat. Foarte, foarte bine. O să scutur excesul de făină. Aici am așa un fund din asta de plastic. O să dau formă acestei foi. Mă ghidez după această placă, după acest fund de plastic. Ca să o fac să fie perfectă. Foarte bine. Acum
O voi lua cu sucitorul și o voi pune pe hârtia de copt direct în tavă. O voi aranja puțin. Așa arată prima mea foaie. Și așa le fac pe toate până când termin de copt toate cele 4 foi. O să înțep fiecare foaie cu o furculiță și o să vă scriu cât a stat la mine în cuptor. Câteva minute, nu foarte mult. Am înțepat-o, acum la cuptor. Acum până se coace prima foaie a mea, o să întind cea de-a doua foaie. Dragii mei, așa arată prima foaie, excelentă, o las să se răcească, iar acum voi întinde a treia foaie. A stat la cuptor foaia mea între 6 și 8 minute. O iau cu sucitorul și de asemenea o pun pe tavă. Și imediat o să fac și ultima foaie și sunt gata. După cum vedeți, merge foarte repede. Înțep cu furculița și a treia foaie. Numai bine se coace cealaltă până când fac eu câte o foaie. A treia foaie este gata și ea. A venit rândul să întind și ultima foaie, cea de-a patra. Și suntem gata. Iau pe sucitor și o voi pune în tavă. O înțep și o pun la cuptor. A patra foaie este gata și ea. Dragii mei, crema mea s-a răcit. Așa arată crema. O voi face puțin cu mixerul, bineînțeles. Cremă de griș cu nucă de cocos. Mi-a rămas, cum v-am spus, am avut 750 cam așa. Mi-a rămas așa cam 50 de grame de făină din ce am pus aici. N-am folosit-o pe toată. Aici am și cele 4 minunate foi. Excelente aceste foi. Încercați cu mare încredere. Dacă aveți gusturile mele, bineînțeles. Voi pune pe masă aceste foi. Una o să rămână pe tavă pentru a le umple. Voi bate puțin crema, după care o să umplu foile mele. Fac întâi puțin cu mixerul. Am bătut foarte bine crema mea. În această cremă voi pune 250 de grame de mascarpone. Pun peste și voi amesteca foarte, foarte bine crema de griș cocos și mascarpone. V-am spus, este o prăjitură mai specială. Amestec bine, încorporez toate cele și după care umplu prăjitura mea. Și aceasta este crema mea încântătoare de astăzi. Cremă de griș, cocos și mascarpone. Și nu vă mai spun ce gust minunat are această deosebită cremă. Excelentă! Nu aveți decât să încercați rețeta mea pentru a vă convinge singuri. Dacă aveți încredere în gusturile mele. Acum o să trec să umplu prăjitura mea. Am pus o foaie pe un fund din acesta mai mare, de aceea am măsurat cu celălalt ca să pot să fac la fel. Încerc să împart această cremă în 3 părți egale, așa la ochi. Nu cântărim nimic, eu nu cântăresc. Eu fac la ochi totdeauna. Și o să pun cremă pe toată suprafața din belșug. Pun peste tot și nivelez foarte frumos. Acum pun cea de a doua foaie și tot așa fac cu toate cele 4 foi până când umplu toată prăjitura mea și termin și crema. Apăs foarte, foarte încet.
Și acum următorul strat de cremă. Până termin toată crema și toate foile. Am nivelat foarte bine. Peste tot. Acum vin cu ultima foaie. A fost foarte puțin. O voi înveli în folie alimentară și o voi da la frigider până mâine. Să se înmoaie foarte bine toate foile. Aceasta este minunata mea prăjitură de astăzi, pe care vă invit să o preparați. Foile sunt extrem de moi și de gustoase. O să o învelesc în această folie. Voi pune o greutate și asta este tot. Așa. Și tot așa, peste tot. Trebuie învelită în folie. Am învelit-o foarte bine în folie alimentară. Așa arată. Acum merge la rece și o să revin mâine cu secțiune să vedeți și despre ce este vorba. V-am pupat, ne vedem în curând. Dragilor, bine v-am găsit! Prăjitura mea a stat o noapte întreagă la frigider și așa arată. Cea mai bună prăjitură cu foi, cu miere. Uitați aici ce prăjitură frumoasă și bună avem noi aici. Excelentă! Vă invit să o probați și să veniți să vă servesc o felie. Dacă doriți, faceți o glazură, dacă nu, faceți cu zahăr pudră. Aici am câteva felii tăiate. Uitați aici cât de frumos poate să arate. Uitați aici ce frumoase sunt toate. Absolut toate. Și vă garantez că este excelentă. Excelentă este. Așa ceva se topește în gură. Mă scuzați. Senzațională. Nu vă rămâne decât să probați rețeta. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și până data viitoare cu o rețetă și mai bună, zic eu. Vă doresc toate cele bune, la revedere și pe curând!